Nu știu ce vrea să mai fac acum, și nu știu, dar acum sunt foarte trist. Acum ieri a postat un nou videoclip. Și acum l-am văzut despre o teorie care scria legătura secretă din Finance Phoenix Custom Night, teorie. Și stai să vă arăt. Cam asta este. Acolo vă las și un link în descriere despre asta. Și foarte repede am început să-i scriu ceva, că până și Gâza Magică a făcut o teorie similară, i-am scris. Și am mai zis editat și am scris no hate. Pentru că am văzut că și până și Eugen Gâza Magică a făcut aceeași teorie, cum că Custom Night-ul se petrece în iad, iadul lui William Afton. Și John zice și asta la fel. Și am început să mă supăr un pic. Și așa că am scris asta de, nu de hate, dar am scris asta ca să știe. Dar după aia m-am uitat la fiecare videoclip și după aia i-am văzut alții, că mai existau și alții de Gâza Magică, că sunt puțini. Și apoi am început eu m-am început eu ca repede să iau link-ul către acel videoclip și să le trimit tuturor, aproape tuturor celor care gândesc. Și pe aia ce s-a întâmplat? Geon a mai scris aici a mine că îl doare în pulă de el, că atâta timp că el nu a făcut videoclip. Dar asta o să vă explic asta în alt videoclip. Și după aia mi-a scris la mine pe canal. A scris: ce bloc frumos ți-ai luat la mine pe canal. Deci, efectiv, John m-a aruncat peste stâncă. Eu eram pe deasupra stâncii și vine el la spate și mă aruncă. Adică mă împinge de pe stâncă. Chiar asta m-a durut foarte rău. I-am și scris, îmi cer scuze, dar nu vrea să-mi răspundă. Și am făcut și un alt cont secundar ca să-mi explice. Și am zis că îmi cer scuze, dar nici nu mai am răspuns. Nu mai știu ce să mai fac. Pur și simplu nu mai știu. S-a terminat. Acum nu mai. Nu știu cum poți să-mi faci așa ceva. Știi cât de mult te-am apreciat pentru asta? Că te-am apreciat foarte mult pentru că ai făcut videoclipurile alea frumoase. Și tu asta îmi faci tu mie. Tu asta îmi faci tu mie. Eu sunt mai șo supărat. Și tu la fel. Amândoi suntem YouTuber, dar chiar vrei să-mi faci mie? Că te m-am abonat și eu la tine și te-am făcut și eu un videoclip cu top 5 din asta. Dar bine, că te-am pus pe top 3, deoarece înainte te era TNT și Valhoi, dar asta nu mai contează. Știu că nu vei vedea acest videoclip. Știu că este super. Dar dacă cineva vede acest videoclip, vă rog frumos foarte mult, trimiteți și lui videoclipul ăsta ca să-l vadă și după aia chiar să-mi cer scuze pentru ce am făcut. Chiar nu mai știu ce să mai fac, pe bune. Serios vorbind, nu vreau să mai vreau să mai intre hater pe aici, să-mi scrie un comentariu urâte, puncte, puncte, te smiu că degeaba, puncte, puncte, sau așa de genul. Pe bune, nu mai vreau din astea. Serios, vă rog frumos, ajutați-mă. Ajutați pe toată lumea să. Ajutați-mă, cei pe care vă uitați chiar acum la acest videoclip, vă rog, ajutați-mă. Ajutați-mă să-i trimit ca
videoclipul lui Legion, ca să vadă să încească o zi și după aia să și după aia să mai vorbim și noi. Că după aia să-mi dea de bloc la pe canal, ca să pot și eu să stau și eu liniștit. Și chiar îmi cer scuze pentru asta. Pe bune, îmi cer mii de scuze. Nu știu ce să mai fac. Singurul lucru care am putut să fac e să fac un videoclip despre asta. Și trebuie să fac asta. Ca să pot și eu să mă eliberez și eu. Cam asta a fost și videoclipul de azi. Nu știu dacă mai pot să mai fac iar intro-ul. Că acum iar sunt prea trist ca să mai fac unul. Și oricum, dacă, John, dacă auzi acest videoclip, dacă vezi asta, vreau să spun că chiar îmi cer scuze pentru asta. Și eu te-am admirat foarte mult cum ai făcut-o videoclipurile. Chiar dacă tu nu ești singurul meu YouTuber preferat, dar măcar ești un YouTuber foarte bun. Îți place ce faci tu și asta e ce important este. Chiar dacă unii oameni ți-a scris niște comentarii, nu trebuie să le mai ștergi. Că după aia, asta sunt doar opinii. Nu trebuie să le iei ca hate. Unii oameni le spun doar opinia lor. Eu și eu îmi fac astfel de lucru, îmi dau blog la alții, dar dau la hateri. Nu dau la aia care îmi zic că ai copiat de la cineva, bla bla bla, puncte puncte. Asta sunt doar cuvinte. Cuvintele nu dor. Pe bune, cuvintele nu dor deloc. Dar ce mi-ai făcut tu, chiar am simțit ceva tristeți. Și chiar încerc să fiu un abonat foarte bun pentru tine. Nu mai știu ce să mai zic. Cam asta am vrut să zic. Eu am fost The Invisible. Și ne vedem în altă videoclip.